Coiful de aur de la Coțofenești și brățările de aur furate de la expoziția la care se aflau în ianuarie 2025 au fost recuperate. Publicația olandeză RTV Drenthe a făcut anunțul joi, 2 aprilie. România a fost despăgubită pentru furtul pieselor toamna trecută, iar Muzeul Național de Istorie al României a primit despăgubiri în cuantum de 5.700.000 de euro. Pe 25 ianuarie 2025, hoții au furat cele 3 brățări de aur dacice și celebrul coif de aur de la Coțofenești, care datează din anul 500 înainte de Hristos. Exponatele erau împrumutate de la Muzeul Național de Istorie a României din București și asigurate pentru aproape 6 milioane euro. Jaful din 2025 a fost făcut printr-o spargere a singurului zid exterior al clădirii. Hoții au folosit un exploziv puternic. Odată cu recuperarea pieselor de tezaur, România va trebui să restituie banii companiei de asigurare.